Mă numesc Nicolae Căpușan, sunt președintele Fundației Trust, cea care organizează acest eveniment. O să vă spun în câteva vorbe despre această fundație. A fost înființată în 2004. Scopul era și atunci și acum este de a avea grijă de oameni. Și când vorbesc despre a avea grijă de oameni, mă refer la a avea grijă de inima oamenilor, a avea grijă de trupul oamenilor, a avea grijă de nevoile lor, în așa fel încât lumea să fie o lume mai bună. În cadrul fundației s-au desfășurat o sumă întreagă de evenimente, de proiecte. Pot să zic că avem un proiect medical care ține deja de ani buni. Puterea Speranței se referă în special pentru cei cu boală Parkinson și proiectul acesta a reușit să adune o comunitate de altfel de oameni care suferă de această boală. I-a adus împreună. Oamenii se simt foarte bine pentru că își pun întrebări unii altora, văd cum să-și rezolve problemele din domeniu, în sensul că văd cum rezolvă ceilalți problemele și o fac și ei. Avem proiecte sociale. Avem un proiect foarte frumos din Suflet pentru Apuseni. Se ocupă Ruxandra Căpușan de acest proiect, care este fiica mea și a mamei ei, Camelia. Este un proiect foarte frumos pentru că atinge oamenii cu probleme mari din Munții Apuseni, oamenii care nu sunt vizitați de nimeni, care nu sunt ajutați de nimeni, la care nu ajung ajutoare sociale, ci doar acei oameni care au o inimă care bate pentru cei cu nevoi, în nevoi. Desigur că avem proiectul Zilele Decalogului, care prin Harul lui Dumnezeu sculptorul Liviu Mucan l-a adus în viață și în fiecare an avem câteva zile în care sărbătorim acest eveniment. Cel mai interesant lucru care l-am trăit la un astfel de eveniment era o întrebare care o pun și eu în sală. Și întrebarea era, pentru fiecare dintre cele 10 porunci ale lui Dumnezeu, o întrebare era ce s-ar fi întâmplat dacă oamenii, comunitatea umană, a respecta măcar una dintre cele 10 porunci. Ce s-ar întâmpla dacă nu s-ar fura? Ce ziceți? S-ar schimba radical lumea și am avut un lector din Anglia care spunea că milioane de tone de fier n-ar mai trebui extras ca să se facă lacăte, să se facă chei, să se facă zaruri, pentru că nu mai este nevoie de așa ceva. Eu cred că astăzi suntem în fața unui început, o conferință, un retreat care se dorește să fie pentru inima fiecăruia dintre noi, într-o lume atât de zbuciumată cum n-a mai fost până acum, în generația noastră vorbesc, și cred că fiecare dintre noi avem o întrebare, o frământare, care poate că nu se găsește răspunsul pe fiecare colț de stradă sau poate nu reușim să îl împărtășim cu cei din jurul nostru. Astăzi am reușit să adunăm câțiva oameni care au răspuns invitației noastre și care vor conferenția zilele acestea exact despre aceste lucruri, despre frământările noastre interioare. Și aș vrea să introduc pe primul om care este special, chiar foarte special, care s-a ocupat și se ocupă de
o parte din evenimentul acesta. Se numește Camila Căpușan, căreia și predau microfonul. Mulțumesc. Mulțumesc. Cred că merită să vedem, ne ia 3 minute să vedem filmulețul despre așa o trecere foarte rapidă în revistă a acțiunilor Fundației Trust.